rol important în desfășurarea campaniei electorale îl are mass media. Jurnaliștii vor disemina informații atât cu referire la procedura de vot, cât și despre concurenții electorali. Anume, mass mediei revine rolul de a afla cât de pregătiți și integri sunt candidații și dacă merită să ne reprezinte în legislativ. Doamna Zaharia, vreau să încep cu dumneavoastră. Cum trebuie prezentată corect o campanie electorală, în special pentru că a fost schimbat sistemul electoral de vot, în mass media, care este o componentă importantă, se spune că este a patra putere în stat? În general, comportamentul mass media trebuie să fie unul onest, indiferent că suntem în campanii electorale sau nu. Jurnaliștii sunt cei care trebuie să monitorizeze intens 4 ani la rând despre integritatea persoanelor care vor să vină să ne conducă, indiferent că vorbim de alegerile locale, prezidențiale sau parlamentare, dar știm că în special în perioada electorală de foarte multe ori instituțiile de presă sau jurnaliștii sunt folosiți în calitate de unelte de politicieni sau de către partide. De aceea, instituțiile mass media și jurnaliștii trebuie să fie foarte atenți ca să disemineze informația în mod echidistant, să în reportajele lor să includă surse din diferite tabere, ca aceste materiale jurnalistice să ajungă la alegători corecte, astfel încât alegătorul, cetățeanul, să fie cel care să decidă cui să-și dea votul. Cine monitorizează presa? În ce măsură pot fi aplicate sancțiuni instituțiilor de presă care nu respectă deontologia jurnalistică, nu respectă echilibru și echidistanța surselor într-un material în emisiunile realizate la aceste posturi TV sau radio, ziare, mediul online? Dacă ne referim la audiovizual, știm că este de competența Consiliului Coordonator al Audiovizualului să monitorizeze acele posturi TV sau posturi radio și în situația în care aceste instituții media admit încălcări ale codului audiovizualului să intervină și într-adevăr să intervină cu sancțiuni aspre, ca ulterior aceste sancțiuni să fie precedente pentru alte instituții media. În situația altor tipuri de presă, cum ar fi ziare, portaluri, aici nu cred că pot fi sancționate, doar pot fi aceste materiale cu probleme, pot fi discutate în cadrul ședințelor Consiliului de Presă, care pot aborda aceste probleme deontologice. Dar, atât în perioada preelectorală cât și electorală, jurnaliștii, toți jurnaliștii, și aici mă refer fie că sunt de investigație, fie că sunt știriști, fie că vorbim mai ales de jurnaliștii din presa locală. După cum știm, bătălia în anul viitor se va da în presa locală pentru a fi mai vizibil, fiindcă candidații vor încerca să-și spele imaginea prin ziarele sau posturile TV, radio local. Și atunci jurnaliștii sunt cei care trebuie să ia la puricat pe toți candidații, să vorbească despre averilor lor, despre interesele lor în situația în care acești candidați au fost în funcții publice. Și când vom mediatiza aceste cazuri, m-am repetat și repet, atunci alegătorul va fi conștient cui să-și dea votul. Doamna Zaharia, cum oamenii, mai ales oamenii din regiuni, cum ar putea să se informeze și cum ar putea afla mai multe detalii despre candidații electorali, despre partidele din care fac parte, despre potențialul lor, pregătirea anterioară? Eu i-aș sfătui pe cetățeni, pe alegători să consume informații din toate tipurile de presă, dar în perioada aceasta, în perioada preelectorală și electorală, un grup de organizații non-guvernamentale, și vorbim de Asociația Presei Independente, de Centrul de Investigații Jurnalistice, Centrul de Analiză și Prevenire a Corupției, dar și Asociația ADEPT. Am inițiat
în acest an inițiativa civică pentru un Parlament curat. Este un cumul de lucru din partea celor 4 organizații în care noi, 2 organizații de media, vom monitoriza candidații din punct de vedere al integrității lor. Ce vom face? Prin materiale jurnalistice vom aduce la cunoștință alegătorilor care este profilul acestora. Dacă aceștia au avut, haideți să spunem, abateri în timpul în care au fost în funcții publice, dar dacă sunt persoane noi, cine sunt aceste persoane, viitori candidați? De aceea le-aș sugera alegătorilor, cum v-am spus, să consume informații cât mai multe și din surse media diferite, dar totodată să ne citească, să citească aceste investigații jurnalistice și informații din profilurile pe care le vom prezenta în curând, astfel fiind informați și atunci când merg în cabina de vot să fie conștienți pe cine aleg. Doamna Zaharie, vorbind despre nemijlocit ziua alegerilor, manipulare, influența prin intermediul mass media a alegătorilor, cum ar trebui cetățenii să țină piept acestor provocări? Cetățenii trebuie să gândească critic și să înțeleagă că acel candidat care vrea să ia votul îl va unge cu mere pe toate părțile. De aceea să-și pună în mișcare alegătorul materia cenușie și să gândească și vă spuneam, când merge în cabina de vot să fie conștienți pentru cine și-a dat votul, deoarece votul său va depinde viitorul, cel puțin pentru 4 ani. Gândirea critică atât în perioada electorală, dar și în afara ei, este foarte utilă pentru cetățean, fiindcă în perioada electorală eu cred că va fi și o avalanșă a dezinformărilor, o altă problemă cu care se confruntă mass media de la noi. Un cetățean puternic și implicat este cel care se informează din prima sursă. Dacă vreți să știți totul despre alegeri, intrați pe votează.md. Aici găsiți informații despre alegeri, sistemul electoral mixt, dar și care este procedura de votare. Pe site puteți accesa informații despre circumscripțiile electorale, iar în perioada electorală și despre secțiile de votare. Votează.md vă pune la dispoziție legislație electorală și vă oferă răspunsuri la cele mai frecvente întrebări despre procesele electorale. Tot aici, curioșii pot răsfoi virtual și Dexul electoral, care conține noțiuni utile. Fiți la curent cu cele mai noi evenimente organizate de Comisia Electorală Centrală în domeniul educației civice, informării și instruirilor în domeniul electoral. Totodată puteți fi la curent cu cele mai noi materiale informative, broșuri, pliante, postere și infografice pregătite special pentru voi. Dacă nu aveți timp pentru citit și sunteți pasionat de videouri, Votează.md vă oferă spoturi video motivaționale și grafice privind procesele electorale. Fii un alegător informat. Votează. Democrația contează.